Doi oameni au mai rămas în picioare, unul singur va fi campion. Daniel Ghiță împotriva lui Semmy Schilt, un meci revanșă pentru Daniel Ghiță. La precedenta lor întâlnire, Semmy Schilt a câștigat după 3 reprize la puncte. Într-adevăr, însă, pe vremea aceea, Daniel Ghiță nu avea palmaresul și nu era nici la nivelul tehnic și tactic la care este acum. De atunci, practic, a urmat ascensiunea lui Daniel Ghiță, a urmat acel meci cu Zimmerman, în care l-a pulverizat pe olandez pentru a merge în finala K1. A urmat apoi victorii cu nume mari din K1, Serghei Lashenko, Hezdi Gergesh. Iar acum momentul de gloria lui Daniel Ghiță, finala de la Tokyo, acolo unde se bate cu Semmy Schilt, cel mai decorat sportiv din istoria acestui sport. A început prima repriză. 3 reprize de 3 minute în acest meci. Să vedem care va fi tactica lui Daniel Ghiță în fața colosului Semmy Schilt. Cu siguranță va folosi mult loviturile de picior. Este o metodă de a puncta destul de ușoară pentru Daniel Ghiță, pentru că este mult mai greu să vină aproape de el, să trimite lovituri de braț. Semmy Schilt controlează bine distanța cu piciorul și cu brațul din față. Iată Daniel cu o dreaptă foarte bună peste garda adversarului. Semmy Schilt preferă să păstreze distanța, trimite low kick-uri. Blocat bine de Daniel. Îi permite să puncteze cu aceste lovituri joase de picior. A fost felul în care Semmy Schilt l-a controlat pe Gokhan Saki în semifinale. Trebuie să fie foarte atent Daniel Ghiță la mișcările lui Semmy Schilt și, bineînțeles, la frontalele trimise de acesta. Până în acest moment al galei nu am văzut nicio lovitură frontală decisivă pentru Semmy Schilt. Da, cu piciorul, pentru că pe Brice Guidon l-a făcut knockout cu brațul din față, însă lovitura frontală, dreapta lui Daniel Ghiță. Acolo e cheia. Semmy Schilt are probleme pe partea sa stângă, ține brațul stâng mai jos. Nu prea știe să blocheze croșeele, îl vedem și acum a tras capul pe spate și a împins brațul stâng în față. Nu duce mâinile la cap atunci când adversarii trimit astfel de croșee. Momente bune pentru Semmy Schilt, am văzut câteva directe foarte bune pentru olandez. Nu trebuie să stea Daniel Ghiță pe aceste schimburi, să încaseze. Bună dreapta lui Daniel încă o dată. L-am văzut pe Semmy Schilt fiind făcut praf de Badr Hari într-un meci în Amsterdam, tocmai cu un overhand pe acea parte. A fost atunci o dovadă de cum îl poți bate pe acest Semmy Schilt, acest tur de control, așa cum este supranumit. Daniel Ghiță, stângă bună. Da, un croșet de stânga frumos. Până în acest moment Ghiță face un meci bun. Îl întoarce acum pe Semmy Schilt, l-a pus el pe Semmy cu spatele la corzi, dar olandezul a ieșit. Foarte bună evoluția lui Daniel până acum, din punct de vedere tactic, controlează bine distanța și unghiurile pe care cei doi lovesc. Iată, schimb bun de croșee de stânga între cei doi. Trebuie să se miște mai mult Daniel, însă simte că poate să intre puțin pe sus. Oh, ce lovitură a încasat acolo Daniel! Hai sus, Daniel! Este o lovitură înaltă trimisă de Semmy Schilt și Daniel se ridică când arbitrul ajunge. Hai, Daniel, mai sunt 10 secunde. Mai sunt câteva secunde în această repriză. Nu, și arbitrul de ce oprește meciul? A pus capăt acestui meci arbitru, cu toate că Daniel era cu brațele sus, a dat semn că poate să continue. Arbitrul cred că s-a grăbit și a încheiat lupta dintre Semmy Schilt și Daniel Ghiță. Se pare că nici Semmy Schilt nu se bucură, nu-și dă nici el seama că a câștigat această luptă. De ce a oprit arbitrul meciul? Daniel Ghiță s-a ridicat până la 8, era în regulă. Incredibilă decizia arbitrului. Sigur, ne-am fi dorit să continue Daniel, ne-am fi dorit să îl vedem revenind. Mai erau 10 secunde, a încasat însă o lovitură puternică. Dar eu zic că și-a revenit atunci când s-a ridicat în picioare, însă arbitrul este suveran în ring. Da, cred că s-a grăbit un pic arbitrul. Să vedem
Daniel Ghiță părea în regulă atunci, în momentul în care s-a ridicat, a ținut brațele sus, i-a făcut semnul arbitrului că poate continua meciul, iar acesta a luat decizia să pună capăt partidei. Ladies and gentlemen, we have a champion here tonight. Câștigă Semi Shield, evoluție impresionantă în această piramidă pentru olandeză și câștigă și marele premiu pus în joc de $400.000.